Salutare tuturor și am găsit la acest episod de pe acest canal. Nu o să încercăm să batem caricul de greuț, nu pot. Știi să te grăbești așa, este cu chestiile. Eu am bătut câteva ca să le bat și acum pentru vestiți. Așa, deci primul record bătut, record Obis, Blue Obi. Așa, GP personal B 6 3 3 8 și eu să-mi iau, chiar l-am bătut. L-am bătut. Și joc un pic popular. Nu știu dacă l-am bătut. O să-l bat acum. O să încerc să-l bat, 24. Îl bat. Bea poțiunea. Ok, am greșit. Misiune. Hai că stau un pic mai încet, că e posibil să nu mă auziți. Așa. Ok, să... Reușesc, trebuie să mă grăbesc un pic mai tare. Tascul meu este 9 nu 9 secunde. Trebuie să mă concentrez un pic. Am făcut bounce. Prostul. Bine. Am vocea un pic de față de vedeți și vocea adevărată și tocmai am bătut cordul. Este diferit de obicei. Acum nu știu de ce față ved cum trebuie să fie. Următorul record bătut. Episoade și penal de engleză care o să l-am și eu, ca să știți. Român, de origine română, ca să știți. Și trebuie să bat recordul de unde 450 de. Are 8, 20. Obiul se pare destul de ușor, deci o să la bounce-uri. Puțin de atâta. O să încerc să fac
așa, un bounce, nu e bine. Cu bounce, și nu cred că ați dat-o. Am trecut. Bounce-ul și de-aia. Cât era recordul lui? Dacă nu făceam su. Locul, bounce-ul ăla acolo. Ok. Prost. În comentarii. Încerc să pular. Vă rog dați un like și un subscribe. O să încerc simplu fără editare. Sunt prost. Dar deci trebuie să fac cum asta și după aia să dau poțiune. Mai rapid. Nu lec. 450 mă întreb eu. Așa ca nebun, gen. Ok. Clică sau ceva de genul. Da. Da. Ok. Și-am dat apa de mai calmea. GUI-ul ăsta, cum se numește. Ok, haide. Haide. Acum. Așa. Și când dai și vedeți, deci te bag un... Eram așa. Eram așa. Înțelegeți? Sunt mai funny. Acest gând. La prietenul meu, de-al meu care se joacă cu Roma pe YouTube. O să cap. Eu acum eu că abonați și la el, nu știu dacă o să ajungă popular ca mine sau chiar cât mine. Și da. Tu vrei să zici mie că nimic? Ok. Da, eu o să-l fac. Nimic nu e impo... Exact tot ce am spus. E ușor să faci bounce-less la acest touch, că cred că va fi cel mai ușor din lume. O să încerc să termin rapid acest hobby. Ca să nu fie episodul
lung și să mă plictisesc, așa că o să găsesc care jocuri. Pun Urdu. Că nu... Urdu mondial înseamnă. Ca să-mi apară mie că l-am bătut. Deci... Aha. Ok. Aia chiar. Încercam eu să sar acolo, că gen... Mi se fac direct așa și să merg un pic mai rapid. Ok. Na. Da, efectiv. Da, asta așa, nu cred că pot să bat recordul. Fac și câteva bounce-uri acelei fete, doar că nu e posibil așa ceva. Și fața cred că e tonal best tot mai bun, ceea ce e nașpa. Și pe minute acest video. Să ziceți în comentarii dacă o să fac acest 5 viziți Obi. Și el a făcut bounce-less 9 secunde și ăsta a făcut cu bounce 7 secunde. Hai să vedem cum s-a pus bounce anul. Cortul. Cu 9 mai puțin decât... Ok, bine. A fost așa să fac recordul de am. Care nu pot să-l fac deocamdată. Deci... Ce ca? Sunt chiar așa de prost. Mă sună un prieten de-al meu. Îi răspund. A făcut... ok, cu câteva milisecunde. Nu fi chiar așa. E mai... puțin. E chiar ai. Nu bounce. Ce? Nu, cred că l-am bătut, că este... L-am bătut. Gata, acesta a fost episodul în acest video. Am bătut de la Pixel Lobby. Aici iau pozițiunea. Vedeți că acolo 0,1 secunde. Cred că aproape cel mai mic cred din toată lumea. Ok, acesta a fost episodul din acest episod din acest canal. Asta a fost. Deci el a luat, cred că eu o să, cine știe. Ok, din primul meu canal. Sper să vă placă și